Uite-l, mă, cât e de mic, a plecat și el la vânat. Băi, mititerule, mă, dar apa e luat la tine. Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbant. Vă răspunde la întrebarea când se face scurtarea lăstarilor viței de vie, sau mai bine copcitul. Vedeți dumneavoastră, sunt multe speculații în legătură cu scurtarea lăstarilor la vița de vie. Deja au devenit complicate, lucrări destul de complicate. Nu e adevărat, sunt lucrări foarte, foarte simple. Și vă spun așa, sunt două momente când face scurtarea lăstarilor. 1. Înainte de înflorit, și asta se face cu scopul de a înmulți numărul de celule în boaba de strugure sau alungirea celulelor. Deci cu scopul acesta. Și se face atunci când avem 7 frunze, 7-8 frunze, se întrerupe lăstarul. Ca seba elaborată să vină spre strugure și să facă aceste lucrări, adică ori să prelungească celula, ori să înmulțească numărul de celule în boaba de struguri. Este o lucrare foarte simplă, dar se face atunci, în momentul ăla. O altă intervenție la scurtarea lăstarilor se face cu scopul de a dimensiona strugurii deja formați, bine formați, de a-și mări volumul, de a-i aduce noi substanțe, cantități mai mari de substanțe nutritive, ca să facă o strugure bogat. Când se face această lucrare, se face tocmai în luna august. Am văzut multă lume care face această intervenție acum și tot mă întreabă lumea, putem să scurtăm lăstari că au deja 2 metri, putem să scurtăm lăstari și așa mai departe. Da, putem să-i scurtăm, dar atenție, dacă nu e cazul, nu e urgență, o facem în luna august. Dacă avem o urgență, în situația în care butucul generează lăstari de 4 metri, asta înseamnă că ori este tânăr, ori are o dimensiune foarte redusă între plante, între butuci și are puțin de muncă, nu are struguri foarte mulți sau alte situații. Și atunci putem să facem o scurtare numai de acolo unde considerăm noi că putem să nu ne încurce. Iată, de exemplu, înainte de înflorit, lăsăm 7-8 frunze și scurtăm. Ceva de genul acesta, vedeți? Iată un exemplu așa, că acum nu este faza, e trecută. 7 frunze și scurtat. Ca inflorescența să facă ce am spus eu mai înainte. Iar următoarea fază de scurtare a lăstarilor se face în situația în care deja sunt foarte lungi. Uitați cum este acesta, vedeți? Este foarte lung. L-am petrecut pe sub a doua sârmă, acum pe sub a treia sârmă, vedeți? Să facem aici. Și totuși vine acum în zona asta sau în partea lantă și ne încurcă pe noi, fie la tratamente, fie la ce cultură avem noi pe ei. Și atunci facem o scurtare. Dar nu facem o scurtare atât de agresivă, atât de jos, încât să facem noi drept să pară foarte frumos. Facem o scurtare potrivită așa, din zona asta, de exemplu, de aici, așa, 5-6 frunze, da? Ca lăstarul respectiv să poată să genereze alte subțiori în zona asta, să îmbogățește și face o autosusținere. Dar, prin creșterea lor, se întâmplă două lucruri aici. Caută să-și ia substanță mai multă și al doilea lucru bun ar fi că ar genera substanță necesară pentru struguri. Dar prima dată își asigură substanță pentru creșterea lui. Deci se întâmplă două lucruri, unul pozitiv și unul negativ. Dar dacă nu avem ce face, intervenim un pic. Va stopa un pic creșterea strugurilor, după care și acești lăstari vor îmbătrâni, da? Și va veni partea benefică, adică vor produce acești lăstari sevă pentru strugurile respective. Pentru că o facem înainte de luna august, este clar, am spus și la pom fructiferi și la vița de vie, scurtarea lăstarilor până în luna august generează anticipați. Și uitați aici, ei sunt anticipați deja formați, vedeți? Aici, uitați, ăsta de aici, ăsta de aici, vedeți? Ăsta de aici, ăsta de aici, la fiecare frunză. Acum, dacă noi am scurtat de aici, acești lăstari, vedeți, vor evolua mult mai repede ca înainte, pentru că am eliminat vârful de creștere propriu-zis al lăstarului, mamă. Bun, ce se întâmplă în situația asta? Se întâmplă două lucruri, unul bun și unul mai puțin bun. Unul bun este că vom avea vegetație mai multă, frunze mai multe, deci substanță produsă bună pentru struguri, și un lucru mai puțin bun că o parte bună din această substanță elaborată
va fi folosită chiar de răstare proprii, în dezvoltare, pentru că ei sunt în creștere puternică acum. Dar odată ajunși în luna august, creșterea lor este redusă și atunci toată substanța elaborată prin procesul de fotosinteză va ajunge la struguri. Și atunci avem partea pozitivă. Deci putem să scurtăm la acești răstari puternici, dar nu atât de brutal încât să ne apropiem foarte mult de partea bazală a lăstarului, în așa fel încât să generăm anticipați foarte puternici. Deci, în concluzie, facem două intervenții asupra lăstarilor. Înainte de înflorit, pentru a modifica structura fiziologică a boabelor, adică să avem celule mai multe sau alungirea celulelor, și o facem la 7 frunze de la bază numărate către partea superioară. Și a doua intervenție o facem în august, dar dacă nu putem să o facem în august, nu mai putem să ne abținem pentru că deja apare foarte urât sau ne acoperă anumite zone pe care nu vrem să ne le acopere, atunci o putem face, dar cu reținere, nu venim foarte mult în partea bazală, în așa fel încât să fie mulțumit și butucul și noi. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi, s-a răspuns la întrebarea dumneavoastră, la multe întrebări de ale dumneavoastră cu acest tutorial. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, să vă abonați dacă sunteți pentru început pe acest canal, avem un canal de informații horticole foarte important. Dați o distribuție, la revedere și succes pe toată linia!